Nu. Mai mică de atâta? Nu cred că există mai mică de atâta. Iată, și-a luat Toma o cola normală. Da. Pentru el. Să văd și eu cum e să o ții într-o singură mână. Am văzut lumea bând cu o singură mână bei cutia și am să încerc și eu. Ce înjurai tu mai devreme, Toma, iarăși? Ce înjuram? Cu geamurile alea, iar Aoleu, geamurile, Doamne. Și un opritor, n-am mai arătat opritor data trecută. Opritorul e ca un fel de... E o chestie care basculează așa sus și jos și care când trebuie să o ridici sus are un alt opritor. În fine, ca să o dau jos a trebuit să folosesc un scaun, un cuțit și cheia de la geamuri. Și a durat 6 minute să deschid geamurile. Muta Toma mobilă ca să deschidă geamul aici prin casă. Este nefiresc să trebuiască să fac chestia asta. Da. Nefiresc ca nefiresc, dar dubios să faci stand-up în momentul de față aici, pentru noi cel puțin. Da. Pentru că ieri l-am văzut pe Bill Burr, Domnul Bill Burr. domnul Bill Burr, Domnul Bill Burr. domnul american Bill Burr și pe domnul britanic Stuart Lee l-am văzut astăzi. De dimineață. Și ce să mai faci? Mai vii tu cu glumele tale să mai faci comedie după ce îi vezi pe ăștia? N-ai ce. N-ai. Deci Bill Burr este atât de departe ca, cum să zic, glume și nivel de abordare a problemelor în stand-up-ul clasic. Că e un stand-up clasic, în urmă ce face el. Mm-hmm. Deci, Da, este... Deci n-ai speranța să-l ajungi, nu știu, n-am speranța să-l ajung vreodată în glume și în material și în cât de bine le dă. Mm-hmm. Iar dacă vrei să o iei pe altă direcție, te lovești de Stuart Lee, care este cel mai meta și e beyond anything Da. usual. Și face mișto de ceilalți comedianți care vin cu umor observațional sau cu glume, Da. pur și simplu. Și te simți prost. Că o face atât de bine, Da. este the comedian's comedian, cum ziceau. Da, așa e. Și adică s-a terminat spectacolul pe o notă amară pentru că la sfârșitul spectacolului ne-am stătea la ușă Stuart Lee și vindea DVD-uri și cărți Da. de ale lui. Și am stat și noi până la sfârșit, până a plecat toată lumea, ca să ne facem o poză cu el. Iată. Ok? Trebuie să te obișnuiești cu nivelul ăsta de profesionalism de editare și montaj. Și i-am zis că suntem din România și chiar știa că e un spectacol cu români. Da, la Edinburgh. La Fringe, da. Și ne-a zis că sunt și unii niște români, am văzut și români care fac stand-up. Și zic, păi noi suntem. Foarte cool, am stat un pic de vorbă cu el. Și i-am zis că ne-a luat gura până înainte să vină la spectacol, că ar trebui să vină la spectacol. Și că aș veni, dar are treabă, trebuie să stea cu copiii sau ceva. Și după aia, o oră, eu și Sergiu cred că am fost neoameni, gândindu-ne dacă chiar vine, dacă își face timp și vine. Da. Că mie e absolut rușine să mă audă Stuart Lee zicând ce zic, care este un zeu pentru mine. Da. Să vină și să audă cum zic eu, că sunt mic și e prietena mea înaltă. Și el e cu, Doamne, în altă ligă, cu totul. El joacă alt sport. Da. Oh my God. Este foarte tare ce face el. Da, cu mâna asta am dat. Bine, da, acum ai văzut ce zicea și în stand-up și... Da, știam asta, face și stand-up de 30 de ani. Face de grămadă de Când timp, faci da. stand-up de 30 de ani, ai cam făcut pe toate, le-ai terminat și te duci la nivelul ăla în care faci Da. stand-up despre stand-up. E... Bine, mai sunt și prodigies din ăștia gen Bo Burnham care deja face stand-up despre stand-up, deja e meta. Nu știu de poate să se mai ducă omul ăla în E adevărat așa. 10 ani. Dar tot te simți prost, că tot te compari involuntar cu ei. Că și ei fac stand-up și tu faci stand-up. Adică nu-i mare diferența între a avea și tu tot atâția oameni într-un tot așa club. Da. Și atunci te pui și tu în locul lui. Uite ce face el în condițiile astea și în condiții în care aș putea și eu să fiu. Și am fost la mine în țară, în echivalentul... Da. Da, mă, din păcate
La noi nici n-ar merge. N-ar merge ce N-ar face merge. ăla. Deci nu că de-aia nu facem. Și nu... Da, normal. Da, Nu putem. da. Dar n-ar merge. Dar nu cred că nu ar merge show în sine. S-ar putea să meargă. Dar nu cred că ai putea să faci o carieră din chestia asta. Categoric nu. Știi? Fiind atât de meta și atât de critic și atât de sus. Pentru că aici există un mainstream extrem de dezvoltat la care el să fie alternativ oarecum. Da. Și pe care să-l ironizeze, să-l facă, să-l sarcastizeze. Ești, nu mai încerc. Nu nicio. Dar la noi nu există. La noi e, dacă o faci, ești automat, faci parte din mainstream, dar o faci prost. Da. Ai alternative comedy la noi. Simt că acest podcast e un podcast pentru ceilalți comedianți care se uită la noi. Da, pentru celălalt comediant. Pentru celălalt comediant care se uită la noi. Că deja am intrat așa foarte într-un subiect. Dar n-ai, asta ne doare, asta ne ustură acum și... Ce s-a mai întâmplat în ultimele zile? S-a stricat vremea, a tot plouat din ce în ce mai mult și e bureală din aia așa de toamnă, cu vânt și nu ți-e bine. Tot mergi pe stradă, te plouă și nu ți-e bine. Pe de altă parte, chiar și astăzi sunt oameni care iau flyerele, că stăm și dăm flyere în continuare, oameni care iau flyere și se uită la ele și ne întreabă chestii. Era un tip, cât am stat astăzi la Assembly acolo, era un tip care lucra la una dintre, erau mai multe gherete cu mâncare de asta, street food. Și am vrut să-i dau un flyer, că nu m-am prins că lucrează de acolo, până mi-am dat seama că era de acolo. Am vrut să-i dau un flyer, a zis, nu, mersi că lucrez aici, dar s-a oprit. El se ducea în grabă spre rulota lui, că era o coadă acolo. S-a oprit și m-a întrebat, dar voi ce faceți aici? Ce spectacol e ăsta? Ce? Și am povestit un pic. Da, zice, uite, eu sunt cu mâncare aici până seara, la ce oră e? Și atunci mi-a spus, da, nu pot să merg. Aș veni, dar nu pot să spune. Dar s-a oprit omul să stea, băi. Mai receptiv și sunt mai deschiși, luând în considerare, adică în considerare faptul că aici toată lumea împarte flyere. Da. Adică că ești foarte stresat, toată lumea îți bagă un flyer în față. Din 2 în 2 metri. Da, toți sunt oameni care vin, cum stăteam noi acolo, vin din mulțime spre noi și când îi dai flyerul tot se uită la el și... Da, și stau și întreabă și mulți oameni în vârstă, asta este media de vârstă foarte ridicată. Băi, media de vârstă la show-ul ăla de dinainte de Stuart Lee a fost un show. O tipă, nu știu cine era. Nu mai știu cum o chema. Stand-up. Băi, 100 de ani cred că era media de vârstă, cam pe acolo. Niște bătrâni. Dar cum am ajuns noi la Stuart Lee? Să vedem. Da, Stuart Lee, unii din noi știam de Stuart Lee dinainte să ajungem la Fringe, alții din noi nu știam. Și unii din noi au dat un mail, bă, vezi că e Stuart Lee. Alții din noi nu citesc mail-urile unora dintre noi. Așa, în fine. Și plimbându-mă pe stradă zilele trecute, eram cu George, ne plimbam, am dat peste club, fix peste club și l-am văzut pe Stuart Lee pe afiș acolo. Și era o coadă în fața clubului de oameni care așteptau și am zis, opa, ăștia așteaptă, poate stăm și noi la coadă și vom și noi bilete și intrăm, poate sunt bilete și ceva. Și am aflat că de fapt nu e, biletele sunt sold out, toate spectacolele, deși e work in progress. E sold out, dar poți să stai la coadă la intrare și aștepți până la ora intrării, când dacă sunt unii care nu se prezintă sau renunță la bilete, ăștia de la bilete mai dau câteva, acele returns, cum le zic ei, mai dau câteva bilete. Dacă ești acolo pe fază, poți să le iei și să intri. Și bineînțeles că era coadă și atunci ne-am sculat de vreme de tot. Spectacolul era la 12:45 și la 10:30 eram acolo. Da. La coadă, eram primii. Am prins coada de spectacolului dinainte la care am stat. Da, am văzut oamenii care ieșeau la show. Așa că am stat până de la 10:30 la 12:30. Am stat acolo în picioare și am așteptat și am intrat. Și când am ajuns acolo, s-a făcut coada, erau 30 de oameni, spate, nu știu. Da. Dita mai coada. Și a venit ăla de jos de la bilete de acolo cu returns și mai aveau 4 bilete de dat. Atâta se eliberase. Noi fiind 4, noi 2 și cu prietenele. 4 bilete. Am fost...
Incredibil. La fix, deci la cel mai mare fix. marele fix. Și am și stat în față, lângă scenă erau. Da. Ăia de la scenă și noi. Da. Era rândul din față care, cum zice, era ca un zid de protecție de bale, cum îi sărea lui Saliva când vorbea. Da. Și până noi un pic mai încolo, cât de cât protejați. Da. Deci eram fix acolo. Și clubul, băiatule, clubul, o pivniță mică, cu scăunele așa, cred că. Era ok scaunele, nu știu ce. Da, niște scaunele mici, erau câteva mese, nu multe, și pe urmă rânduri de scaune. Da. Cam 100 de locuri, așa, din ce zicem. Dar oamenii în niște poziții foarte inconfortabile, Da, adică și niște foarte scaune compactați, da. foarte inconfortabile, fără spătar, fără nimic. Și lumea stătea să vadă și nimeni nu se plângea de nimic. Erau oameni, era un tip și o tipă în spatele tău, ai văzut? Da. S-au așezat pe jos, s-au așezat în genunchi să se uite la show. Da. Dacă stăteau în fund, nu puteau că nu mai vedeau, s-au așezat în genunchi să vadă show. Da. Drăguț. Da, mă rog. Și iată a fost la muziu și pe Stiorli. L-am văzut și pe băiatul ăsta, ce simți? Mai avem unul. Mai avem unul de văzut. Vă zicem după aia ce-l vedea. Da, dar ziceam că la festivalul ăsta, deși inițial văzusem mult mai puține nume mari, se pare că sunt chiar mai multe decât anul trecut. Deci Stuart Lee, Bill Burr, vine și Amy Schumer, Louis C.K. Louis C.K. vine și el... Când? Mâine, cred că e aici. Parcă așa era. Da. Și The Lady Boys of Bangkok. Și The Lady Boys of Bangkok, să nu uităm de The Lady Boys of Doamne, Bangkok. câte sunt. Știi ce mă irite cel mai tare? Nu că sunt peste tot, ci că sunt câteva locuri care au de-astea cu no-fly posting. Și sunt singurii care sunt și acolo. Da. Băi, am văzut un magazin închis. Închis da. cu flyerul, Cu flyer. posterul Da, înăuntru. da. Nu știu cum. Și pe autobuze și pe tot. Și am descoperit, am văzut acum datele de pe autobuze, sunt și acum, adică am putea să-i prindem, doar că e 25 de lire sau ceva biletul, mi se pare. Adică nu cred că fac ei cât ele, cât Bill Burr. 25 de lire mă îmbrac eu și Da. hainele lui modă. Da. Asta e interesant. Suntem agitați pe aici un pic. Acum suntem încântați și avem un pic de hype din cauza show-urilor pe care le-am văzut. Foarte interesante. Foarte drăguț. Și Bill Burr el fiind american, nu e obișnuit cu show-uri de-astea, că show-ul lui Bill Burr a fost la prânz, nu? Sau mă rog, după 4 fără un sfert. 4 fără un sfert. Iar show-ul lui Stuart Lee la 1 fără un sfert. Da. Adică lumină. Și nu era obișnuit cu asta și era, păi ce căutați aici, oameni buni? Voi n-aveți, e marți, ce faceți? Când aveți job. Job. Aveți altă treabă. Da. Dar e și foarte bine și show-ul lui, adică chiar a fost super reacție. Da, excelent. Da. Și funny. Da, funny. în rest, transport în comun, foarte scump. Da. Adică plecăm sperând să se țină spectacolul ca să avem bani să luăm autobuzul înapoi acasă. Cam asta e. Da. Scump de tot. Și seara este de 4 ori mai scump sau ceva, nu știu cât zice Radu. Nu, e 3 lire. 3 lire? 3 lire, da. Ok. De 2 ori mai scump. Oricum. Ce mă dă text să-ți dai 3 lire, e un Uber. Da. Serios. Da. Dacă merg 2 oameni, zămâni și bani. Pe bune. Na, cât am donat atunci? 5 lire 80 ceva. Cam așa, Uber da. din Da, centru da. până aici. Bine, nici nu e foarte mare orașul, nici nu înțeleg de ce e așa scump transportul. Are 2 etaje. E spațiu mare, e duplex. Păi cu atât E mai duplex autobuzul și de-aia. Cu cât... da. E chiria mare. Nu știu nici eu. Dar în rest, v-ați Internetul nu mai cred că e scump în autobuz. Cred că de la internet e așa scump. mai flexibil internetul în autobuz, dar să e mai ieftin. Sau să știu că sunt autobuze, sau plătesc dacă iau internet, nu știu. Nu așa. Da, au internet toate, au wireless, toate autobuzele. Mhm.
Și vreau să zic că e mai bun decât internetul nostru de acasă. De aici. Da, în autobuz. De multe ori seara ne ducem să uităm la porno în autobuz. De-aia e scump, de fapt. Cât stăm în autobuz pentru porno. Plus amenda, plus se adună. Șervețelele. Da. Noi ne-am mai plimbat și ce vrei să zici cu plimbatul? Voi v-ați mai plimbat. Eu nu m-am mai plimbat așa mult. M-am dus doar prin centru mai mult, dar voi ați mai făcut o tură. Am mai făcut o tură, ne-am dus pe un deal, pe aici, pe undeva. Se vedea orașul drăguț de acolo. Cam atât, am obosit, mi-au picioarele. Am văzut un oraș de sus. Ai văzut unul, l-ai văzut pe toate. Sau ai Google Maps. Ai Google Maps. E același lucru. Și te duci ca să faci o poză de acolo. Da. Nu e, doar că n-ar fi deja pe Google Maps poze. Da. Păi și eu am vorbit cu maică mea la telefon și îmi zicea să ne facem poze și nu-mi place deloc să-mi fac poze, mă plimb pe oraș să-mi fac poze cu orașul. Orașul îl văd eu și mă bucur că îl văd. În poze nu mă uit la poze și zic că ia uite când eram noi aici. Ori țin minte, ori nu mai țin minte. Eu mai fac poze că nu țin minte deloc. Mai fac și, bine, după aia uit unde am pus pozele. De asta mai pun unele pe Facebook. Google Photos am. Ce? Păi să păstrezi toate acum, nu mai ai. Da. Păi și ce uiți acum? Cum le caut? Păi nu le cauți, faci browse, te uiți prin ele. Știi mii de poze. Păi exact am asta zic copil și și câine. Câte poze să mă uit? Adevărat ambiat. Da. Da, măi. Hai că asta a fost un podcast foarte... nișat. Da, foarte comedy nerdy, așa. O să zicem că este pentru comedianți. Da. Să nu se aștepte lumea la ceva. Da. Și mâine sau poimâine vrem să-l retragem pe ăla cu Radu, care n-a ieșit. Să retragem pe la cu Radu. Mai facem unul cu Radu. Facem unul cu Radu, da. Că nu o să iasă. Dacă încerci să-l faci la fel... Nu, chiar mă bucur că am așteptat câteva zile, că dacă îl făceam în ziua aia sau a doua zi, am fi încercat să ne aducem aminte ce am zis și da, așa o să fie semi-spontan. Bine, asta a fost.